și view-ul pe care îl avem în spatele nostru merită toți banii. Toți banii. Am observat că nici frânele nu țin foarte bine și am zis că decât să riscăm. Dar știi ce e foarte amuzant? Că chiar avem bani și nu avem ce face cu ei. Ce amuzant e! Mama, sunt bine, e tot ok. Stai liniștită. Ah, uite, this is our car, yeah. E ora 2:43. Hai, baby. Un minut. Unde? Da, dar cine a venit la răsărit? Care răsărit? The best guide in the world. Vă salutăm direct din nordul insulei Bali! Și direct de la frig, pentru că ne-am teleportat direct din costumele de baie în hanorace, pentru că temperatura este cu mult mai joasă aici. Am ajuns aici după ce azi dimineața am plecat de la cazarea noastră din Uluwatu, ce ne-a fost casă în ultimele 2 săptămâni. Drumul nu a fost chiar cel mai confortabil, să-i zicem, pentru că a durat în jur de 3 ore și puțin, dar ne-am ocupat timpul, am dormit, am admirat peisajele și am apreciat natura și diversitatea acestei insule superbe. Ne aflăm în satul Phingan, undeva la poalele vulcanului Batur, pe care vom urca și noi într-un hiking zilele viitoare. Satul este unul izolat, parcă uitat de lume și desprins din cu totul altă poveste. Drumurile nu sunt ușoare, magazine găsești cu greu, dar oamenii par foarte fericiți să ne vadă și să ne salute. Cazarea noastră se numește Phingan Caldera. Și am rezervat-o de pe Booking. Am găsit un preț super ok, am dat doar 510 lei, cred, pe ea. Da, cu mic dejun inclus. Cu mic dejun inclus, da, pentru 3 nopți. Și view-ul pe care îl avem în spatele nostru și pe care o să-l vedeți foarte curând și voi merită toți banii. Toți banii. Da, este, cred că, printre cele mai tari view-uri pe care le-am avut. Da, mi se pare. Cu siguranță, să vezi priveliștea asta pe care o avem noi aici din vârful patului e... Bună dimineața și spor la cafeluță, zic. Astăzi vă vom duce la una dintre cele mai șmechere sau poate chiar cea mai șmecheră cascadă din Bali. Și cascada cine o mai vede? Da, să ne uităm pe YouTube. Dar între timp eu m-am trezit un pic mai de dimineață pentru că am vrut să trag niște cadre pe aici pe la răsărit, dar se pare că n-am avut noroc. Și acum până se pregătește baby, că na, așa sunt doamnele, așteptăm să vină micul dejun pentru că am dat deja comandă. Urmează după aia să mergem să închiriem un alt scooter. Avem o singură problemă, aici este un sat foarte izolat în care nimeni nu vrea să-ți închirieze scooter, nu ai un supermarket, pici, nu ai absolut nimic. Dar am reușit să vorbim cu proprietarul și el, băiat fain așa, a făcut rost de un rentă car din ăsta, rentă scooter. Este la 20 ceva de minute, a zis că ne duce el cu mașina până acolo. Acum mai e o singură problemă. Drumurile sunt foarte greu accesibile, adică urci, cobori și lumea este oarecum panicată pentru că, Doamne ferește, dacă nu țin frânele și te-ai dus la vale, te-ai dus rău de tot. Acum să sperăm că o să ne descurcăm și o să fie totul bine. După cum vă ziceam, a venit și mâncărica și a venit și baby. Bună dimineața, raza soarelui. Good morning, care soare? Care soare? Măcar răsărit nu am avut. Alții s-au trezit pentru răsărit și nu l-au prins. Asta este, ce să fac? Mai pierzi, mai câștigă alții, cum era aia? Așa e în viață, mai pierzi, mai nu câștigi, mai câștigă alții. Da, vă lăsăm măcar cu view-ul ăsta superb, asta e. Hai, poftă bună! I think there is a new regulation from the government. Ah, okay. Because the last 2 months, like a lot of the tourists like had an accident. Hai că ne-am închiriat și noi scooterul, o rablă de scooter, un trocarici, vorba lui Răzvan, că era ultimul care a mai rămas. Ne-a dus nenea ăsta de la cazare până la el. Am plătit $7 pe o singură zi pentru că nu am știut cât avem nevoie de el și am zis măcar pentru o singură zi să-l avem.
Și acum ne îndreptăm către Second Pool Waterfall. Este 8:30 dimineața. Google-ul ne arată că facem undeva la o oră jumătate. Sunt curioasă dacă are dreptate sau nu. Pentru că drumurile sunt foarte mici. Dar hai să vedem. Let's go! Și dacă tot facem drumul ăsta cu scooterul, profit de ocazie să vă arăt și, și partea asta de nord a valiului. 10 minute mai târziu și deja m-am dat jos pentru că scooterul nu mai urcă. Suntem în, Doamne, în mijlocul pozitivului. Mi-e place să merg pe jos, de ce mă întrebi? Aoleo! Dați-vă și voi pe străzi. Efectiv nu mai e nimeni. Și ăsta e peisajul pe care îl traversăm. Doamne, ce aventură! Și până aici, până să ajungem în punctul ăsta, am avut de urcat dealul de mai devreme și a trebuit să mă dau de 3 ori jos de pe scooter ca să reușim să urcăm cu el. Chiar sper să ajungem. Update. Am reușit să ne deplasăm 10 minute, nu 20 de minute, cred, cu scooterul și ne-am dat seama că nu putem să continuăm drumul către cascadă cu el pentru că sunt dealuri și voi foarte abrupte și scooterul nostru efectiv nu merge, nu trage. Am observat că nici frânele nu țin foarte bine și am zis că decât să riscăm și să pierdem și mai mult timp, ne întoarcem, îl lăsăm și apar n-avem ce să facem și ce metodă, ce găsim, ce facem azi. E ora 9 deja, deci au trecut 38 de minute de când am plecat inițial de la nenea cu scuterul. Deci n-am zis degeaba că o să denumim, cred că canalul ăsta tot Express la un moment dat, pentru că deja încep aventurile. Am venit la băiatul cu scuterul, am lăsat scuterul, i-am explicat problema, i-am zis că nu merge și nu avem ce face și acum căutăm un șofer. Suntem aici, da, am vorbit cu șoferul nostru de la cazare dacă poate să ne ajute cu un șofer până la Second Pool. A zis că să-l întrebăm pe băiatul de aici de la rental. Băiatul de la rental a sunat pe cineva, dar ne-a zis că mai bine încercăm pe Grab. Deci, practic, ne-am învârtit într-un cerc vicios și acum Răzvan încearcă să facă cumva să-i funcționeze aplicația și să dăm pe Grab ceva. Bine, și să vedem prețul întâi, că nu știm exact cam cât ar costa până acolo. Da, ne-am trezit de la 6 și efectiv n-am făcut nimic, ca și toate lucrurile au mers prost. Welcome in our life. Ijale. Ce facem? Uite, nu știu. Uite, stăm. Deci nu avem mașină, am rămas în satul ăsta așa pustiu. Nu merge Grabul, Grabul e un fel de Uber. Nu merge nimic. Am luat o răgălie de scooter cu care n-aveai ce să faci, nu la nici să te duci până la piață și înapoi. Hai că 20 de minute ne-a dus până acolo și apă de el. Da, Și te ne-am dai jos de întors. 3 ori de pe. Adevărat. Și chiar n-avem nicio idee ce să facem, e ceva rău. Ia-mă, nene. Efectiv o să facem, cred că, Asia Express. Autostopul, măcar să ne ducă până la cazare. Dar noi o să le zicem money. We have money. Dar știi ce e foarte amuzant? Că chiar avem bani și nu avem ce face cu ei. Ce amuzant e. Se pare foarte amuzant, vine să plâng. Da, și stau aici. De mic copil mi-am dorit să vin și să stau aici. Măcar mă bate soarele, mă mai bronzez. Dar ce aventură frumoasă! Ce facem aici, Alexandre? Living my best life. În mijlocul pustietății, fără să găsim nimica. Deci nu știu ce facem, chiar nu știu. Am zis că mai mergem puțin pe jos, poate mai găsim ceva, o mașină, o ceva. Mama, sunt bine, e tot ok. Stai liniștită. Și nu era de ajuns faptul că nu avem nici mașină, nu mai avem nici scooter, nu avem nimic, nu avem cum să ajungem la cazare. Pustiu pe aici, pe peste tot. Alexandra a zis că hai să mergem într-un loc unde trec turiștii. Sunt cei care merg cu niște mini-jeepuri, baghiuri din astea, sus de se duc până pe munte. Și după ce am mers noi vreo 20 de minute, cred, la un moment dat auzi că face mi-am uitat ghiuzdanul în scooter. Așa mai face ea câteodată. Oare eu fi domnului de aici, de la scooter, dor de noi? Că ne întoarcem iară după 20 de minute, 25 de minute la el. Pentru a treia oară, deci, da. Ups!
Cred că o să ne împrietenim cu el. Da, dar nu se mai termină ziua de azi și abia 10, nici 10 Nici nu e 10 ceasul. nu e ceasul. Hai că trebuie să vină mașina imediat. Ne-a găsit nenea ăsta de la cazare, am chatuit cu el pe WhatsApp și a zis că trebuie să vină o mașină să ne ia în câteva minute și acum nu avem decât să așteptăm pe aici, prin sătucul ăsta. Doamne, ce aventură! Ce aventură! Și cascada cine o mai vede? Da, să ne uităm pe YouTube, le. Uităm pe YouTube, cascadă. Super. Iată-te că vine. Ah, uite, this is our car, yeah. Yeah. Hello, sir. Oh, thank you. Yes. Yes. Și cu ce mașină mergem înapoi spre cazare? Hai că toate aventurile până la urmă o parte bună. Ia uite, vezi? Ok. A venit, da, eu am așteptat să vină un taxi normal sau ceva, o mașină total normală. Și a venit un buggy din ăsta să ne ducă sus la cazare înapoi, pentru că am renunțat între timp la second pool, este deja ceasul 10 și 8 minute, este foarte târziu, așa că mergem la cazare. Mergem, măcar facem acolo niște cadre, vedem noi ce o să iasă. Da, dar asta e, gata aventura. Ăsta a fost vlogul de azi, prieteni. Ne vedem în vlogul următor. Doamne, și unde ne-a oprit nenea asta, ce drăguț a fost. Ne-a oprit fix aici la un viewpoint să facem poze cu buggy-ul și cu vulcanul. Și ne-am distrat. A fost foarte drăguț din partea lui, ținând cont că a făcut pe taxiul pentru noi. Și mai avem câteva minuțele și ajungem acasă. Chiar dacă este în pustietate, merită venit, mai ales pentru munții ăștia pe care îi vezi, valea, Vulcani. vulcanii ăștia Dar pe care îi seamănă, vezi. dacă îi cauți pe net, scrie acolo MT, deci de la munte. Așa că vulcan tot aia. Aici la țară mergem. We are safe și bec la cazare în sfârșit după toată aventura de astăzi. Răzvan este acolo și deja a ridicat drona pentru că vrea să filmeze toată cazarea asta superbă pe care o avem și pe care trebuie să vă arătăm și vouă chiar acum. Bună dimineața! E ora 2:43 și ne-am trezit pentru că vrem să urcăm pe Batur, să facem un hiking și trag de mine să mă trezesc. Și încerc să mă îmbrac cu ce am eu mai gros, dar nu prea am atât de multe haine groase. Sper să nu îngheț de frig. Hai să mergem. Hello. Hello. Good morning. Hello, good morning. I'm sorry because I come late. Yeah. No, it's okay. 6 minutes, it's okay, don't worry. Bună dimineața! S-au trezit dulcețile mai devreme ca niciodată. Este ora 3 și 6 minute. Ne-am trezit la 2:30 ca să, Mergem pe munte. da, să facem hiking pe Mr. Batur din fața noastră, pe vulcanul activ, care sperăm noi să nu fie activ. Măcar azi. Cel puțin nu azi. Și pentru că, să nu vă întrebați de cine am trezit ca nebunii cu noaptea în cap ca să facem un hiking pe care îl putem face oricând, dar facem la răsărit. Bine, sperăm noi să fie răsărit. Dacă e răsăritul pe care l-am avut ieri. Da. And
in Indonesia we have 34 provinces, and the most safe province in Indonesia is in Bali, and the most safe area in Bali is here. Is here the Yes. most safe. Yes. Te văd. You are ready? Vrei să nu mă mai vezi? Ia uite-mă. Bam! Trebuie să urcăm până acolo sus, unde se văd liniuțele alea de acolo. Indonezia este țara cu cea mai mare activitate seismică și vulcanică din lume. Și asta din cauza faptului că este situată pe cercul de foc al Pacificului. Are mai mulți vulcani decât orice altă țară, 400 la număr, dintre care 180 sunt activi și astăzi. În Bali, pe un mic teritoriu al insulei, există 2 vulcani activi simultan. Morning. Good. Morning! Yeah. You are doing great! Yeah, you do. How's your trip? Thank you! Batur și Agung se ridică deasupra insulei din timpuri imemoriale, evocă uimire, frică și admirație în rândul localnicilor, care îi venerează ca fiind sanctuarele lor. Astăzi noi vom urca pe Batur, celebrul vulcan balinez. Este situat în partea de nord-est a insulei, s-a format acum mai bine de 30.000 de ani ca erupția unui vulcan imens și are o înălțime de 1717 metri. Ultima erupție a avut loc în anul 2000, deci acum mai bine de 23 de ani, și sperăm noi să rămână liniștit și astăzi, cât timp ne are oaspeți. Hai, baby. Un minut. One more minute. Let's see. Only just now you start 3 and 55. No. No? Only 48. 48? Yes. Wow! Yeah, baby! Bine, boss. Is the new record? Ajuns! 50 de minute mai târziu. Sus, este 4:47 ceasul, deci da, și am făcut 48 de minute, așa ne-a zis ghidul, și ne-a zis că a fost un record pentru el, adică record și pentru el, că ne-am mișcat foarte repede, eu nu pot să cred. Dar și pentru noi. Pentru că el a zis că face un jur de o oră și un sfert, o oră jumate, depinde de... Dar cel mai important a zis că europenii sunt mai buni la sportul ăsta de urcat pe munte. Da, a zis, Din că cauza suntem, adrenalinei. a zis că suntem mult mai rapizi față de asiatici sau, da, față de asiatici în general. Și am ajuns acum, drumul a fost, cum ți s-a părut drumul de fapt? Mie mi s-a părut greuț. E greuț, dar pentru noi a fost mai greu pentru că nu am mai făcut mișcare în ultimele luni și nu, se resimt. Da. Sunt conștient că vreo 2-3 zile o să merg în genunchi. O să fim morți în câteva ore și mâine probabil o să fim morți, dar mie mi s-a părut, da, și mie mi s-a părut greuț drumul, adică parcă n-a fost nici cel mai greu din viața mea, adică se poate urca, nu știu, cred că am obosit mai tare când am urcat pe Postăvaru, dar poate și pentru că e dimineață, ne-am trezit de vreme, suntem puțin așa obosiți, dar a fost ok și cumva mi s-a părut destul de rapid, adică când vedeam unde e vulcanul, nu mă gândeam că o să ajungem în 50 de minute aici sus, da. Și ne-au adus acum cafelele astea fierbinți să ne încălzim puțin, deși oricum noi murim de cald pentru că a fost foarte cald pe drum, și ne fac și un mic dejun, pentru că intră și micul dejun și cafeaua și apa, ne-au dat și apă pe drum, intră în prețul pe care l-am plătit. De 650.000 de rupii. Da, de persoană. Undeva la aproape 200 de lei. Da. 650 de rupii de persoană. Dar fiindcă vine, te ia de la cazare, te aduce aici, urcă cu tine, îți dă lanterne de apă, îți dă micul dejun, te duce înapoi până la cazare, merită. Da, asta e fain, că e inclus și transport, adică ne-a luat efectiv din fața camerei, a venit nenea și ne-a bătut un geam că a ajuns cu mașina, da, haideți, da. Și așa arată campul în care am ajuns. Mai sunt aici câțiva oameni cu noi. Azi că a fost drăguț că ne lasă să stăm aici în interior până răsare soarele, pentru că mai avem, să nu stăm în frig, pentru că mai avem cam o oră de așteptat. Așa că hai să vedem ce ne aduce de mâncărică. Ne-au adus și micul dejun acum și avem o fierte și aparent un sandwich cu banană și e cald. Adică n-am văzut niciodată așa ceva, dar sperăm
Să sperăm să fie bun, da, oricum cred că e bun orice la ora asta, mai ales că am urcat pe burta goală și n-am mâncat nimic. Hai să mâncăm, să avem poftă. Ce am uitat să vă zic mai devreme este că noi am făcut aproape o oră pentru că ne-a lăsat șoferul nostru undeva mai sus cu 3 km față de start point-ul pe care îl au restul oamenilor. Ne-a zis el de la început că are el un băiat. Și am avut norocul că ne-a dus până la un templu unde scurtezi undeva cu aproape 3 km distanță. Da, și 3 km ca 3 km, dar cred că faci cu o oră mai puțin. Pentru că în mod normal traseul ăsta durează undeva la 2 ore și ceva. Da, și noi am făcut o oră. Nu, el a zis că facem o oră și... Da, și am făcut mai puțin. 48 de minute. Și am făcut mai puțin, da. Deci, ca să știți, în mod normal traseul durează 2 ore, poate 2 ore și ceva, dacă vă lasă la start point-ul normal. Dar dacă aveți noroc de un șofer care are licență sau are pe cineva, cum am avut noi norocul, atunci vă mai poate duce 3 km și mai scutiți, cred că încă o oră cel puțin. Deci, puteți să întrebați eventual ca să știți pontul de la noi. Da. Ne-a zis ghidul nostru că dacă ridicăm drona, sigur o să avem o priveliște mai bună decât asta pe care o avem de aici, de jos. Așa că ridică Răzvan drona acum. Doar că trebuie să avem grijă la vânt pentru că e destul de puternic. E lume care așteaptă și în partea asta și aici. Și după campul în care am stat noi mai devreme, aici am stat noi, și pe partea cealaltă este lume, practic peste tot. Deci eu nu am reușit, pentru că vântul este prea puternic, dar a fost foarte drăguț băiatul ăsta de aici care a reușit să ridice drona lui și a zis că nu o să ne ajute cu video lui dacă avem nevoie. Așa că în continuare nu facem decât să așteptăm. Și în spatele meu aici este ghidul pe care l-am avut noi. Este super băiat, apropo, a fost foarte, foarte, foarte drăguț cu noi și dacă aveți nevoie de cineva, dacă vreți să veniți și voi aici și aveți nevoie de ghid, lăsați-ne în comentarii sau lăsați-ne un mesaj, ce vreți voi și vă dăm numărul de contact. Nu vă supărați, de ce tremurați? De cald. Da, dar cine a venit la răsărit? Care răsărit? Ia ce frumos se vede. Unde e soarele? Ha? Hai că așa avion n-ai avut niciodată. Încă așteptăm, sperăm să avem noroc, sperăm, încă sperăm. Speranța moare ultim. Nu vreau să fiu urcat degeaba, adică n-am urcat degeaba, dar vreau să fie soare. Sau măcar un view. Da, ceva, o puzică măcar să fac, o puzică. Soarele nu vrea să iasă, update, cred că au trecut mai bine de 30 de minute de când suntem aici și așteptăm. Și am mai cerut puțin un ceai, ni s-a adus să ne mai încălzim și mai stăm puțin, deja lumea în spatele meu începe să coboare. Hai că am avut și azi noroc de... Da, mama, așa răsărit n-am văzut în viața mea. Deci cum am avut ieri noroc de cascadă, am avut azi noroc de răsărit. Pe cine filmezi? Răsăritul! Ești răsăritul meu. Te-ai trezit la 2 pentru acest răsărit. Bye! Bye, bye! Bye, bye! We'll use this steam, and can you see this one will take the steam and water will falling down from there. And there is research for this water, and from the research this water very clear and very clean. There is no virus, there is no bacteria, there is no sulfur on this water. And just now you drink tea and coffee. The water from here. Wow! Yes, volcano coffee. So, all natural. Yes. All natural. And if you put your hand here, Right there, yeah. very hot there. Wow. It's so much steam in the air. And very hot inside. Wow! Foarte interesant, nu? Yes! Am mai aflat ceva nou astăzi. Da, foarte tare, toată experiența. Și apa pe care o colectează ei și este toată naturală și fără bacterii și... Fără sulf. Da, fără sulf, fără nimica. Și acum chiar o să pornim coborârea. Am văzut pentru o secundă, am văzut și soarele mai devreme.
undeva în depărtare. Say hi! Say hi to our friends! The best guide in the world! Haide, baby, hai că poți! Here! Vin. Cât mai avem, mare? Noi coborâm, cred că deja de vreo 20 de minute, dar sper că nu mai avem foarte mult. Și eu sper. Am coborât, am ajuns jos. Ceasul este, ia să vedem, 7:58. 7:58, deci cred că am făcut mai puțin de o oră și la coborâre și acum trebuie să-l așteptăm pe șoferul nostru să aducă mașina și să pornim înapoi pe drum. A fost foarte tare experiența, vă zic acum la cald, pentru că deși nu am avut răsărit și cumva ne-am supărat puțin că nu a ieșit soarele, experiența chiar a fost super mișto, mai ales datorită oamenilor, de la ghidul nostru care este un tip super mișto, până la tipul cu drona care a zis că ne ajută cu filmulețele și până la, nu știu, tot vibe-ul, așa. A fost foarte mișto și chiar vă recomandăm să faceți asta dacă veniți aici. Merită, știu că sună aiurea, trezitul ăla la 2 dimineața, dar merită. Merită, nu? Merită. Merită. Asta e, vă zicem noi. That's the best. Yes, and you Thank you so much. from Thank you. From Europe. Și asta a fost aventura noastră. După aproape 6 ore de mers pe munte, am ajuns și noi înapoi la cazare. Evident, am și lenevit un pic. da. Se vede și la fața asta buhăită. Am dormit, că era cazul, am fost rupt și cum ne-a lăsat ghidul înapoi la cazare, blană. Da, așa că o să încheiem vlogul de astăzi puțin somnoroși, dar foarte fericiți. Entuziasmați și fericiți, da. Pentru că asta a fost aventura noastră din partea de nord a Baliului. Bineînțeles că o să revenim, însă momentan trebuie să plecăm și să ne întoarcem către altă zonă, dar o să vedeți, evident, într-un următor vlog. Acum ziceți-ne voi în comentarii cum vi s-a părut toată aventura asta noastră în care am plecat spre cascadă, n-am ajuns. Și aventura cu muntele în care am zis, mamă, abia așteptăm să mergem și noi, tu în vârf acolo să vedem răsăritul. N-am văzut nici răsărit. Da, ce crezi că se întâmplă și ce se întâmplă de fapt, adică da, așteptăm reacțiile voastre, mesajele voastre și ne găsiți evident și pe Instagram la Alexa Todică și Răzvan Todică și să nu uităm și de subscribe, like și share, bineînțeles pe lângă comentariul ăla. Vă pupăm și ne vedem în vlogul următor.